doar să-mi găsească cheia. Cât ați încercat, nu puteți afla care este șmecheria mea. Am rețeta banilor, da, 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 da. Nu vă dau dușmanilor, da, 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 da. Nu-i rețetă pe hârtie, e școala de șmecherie, numai cum băiatul știe. Am rețeta banilor, da, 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 da. Nu vă dau dușmanilor, da, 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 da. Nu-i rețetă medicală, e talent și e vrăjeală, ce nu se învață la școală. Metoda de fac banii ușor și am pus-o pe hârtie. E rețeta banilor, ștampilată, parafată, doar cu semnătura mea. De se uită toți ca proștii cu factură de bani cu ea. Că mi-au plăcut banii de când eram puștan și fetele că sunt un mare golan. Dar la orice șmecherie ce apare sunt atent. De-am ajuns ca banii de acor vin la mine permanent. La mine banii pachete stau nenumărați, cu mintea mea câștigați. Le mai dau din când în când cât o naftalină, la dușman o aspirină. La mine banii pachete stau nenumărați, cu mintea mea câștigați. Le mai dau din